Bună ziua! În următorul clip video vă voi prezenta cum se face gresarea și curățarea unui grup infuzor de cafea pentru un aparat de cafea ECAM. Mai exact un Magnifica S, dar majoritatea aparatelor de cafea din gama ECAM au acest infuzor de cafea. Voi începe să desfac grupul erogator. Să încerc să-l țin cât mai la lumină, să se vadă. Este foarte important să facem această curățare odată la 3 luni. Cred că nu mai a fost curățat de foarte mult timp. Ia uitați, se și vede. Ia uitați ce este pe el. Deci asta nu s-a făcut de foarte mult timp. Ia uitați. Se spală, se curăță. Deci puteți să-l băgați într-un bol cu apă călduță și cu detergent de vase. Lăsați la moia vreo 10 minute, după care îl curățați foarte bine. Se poate spăla chiar și cu o periuță de dinți. Voi folosi acest kit pe care îl și am la comercializare pe site-ul blitzcafe.ro. Îl găsiți acolo. Voi folosi acest kit pentru el. După ce îl voi spăla, vă voi arăta cum se montează și se gresează acest tip de infuzor de cafea. Deci am adus infuzorul de cafea, l-am spălat, îl ștergem frumos cu un șervețel. Deci este curat. Așa trebuie să arate. Ștergem toate piesele să fie cât de cât uscate. Ia uitați. Și acum vom începe gresarea prima dată. Am acest tub de vazelină siliconică.
Prima dată voi unge garnitura. Este o vazelină alimentară, deci se poate folosi cu mare încredere. Îi vom pune și sita. Vom mai pune o dată un pic pe aici. Și vom trece la montarea lui. Vom pune prima dată această piesă care o ducem până aici în capăt. După care vom monta și cea de-a doua, care, vedeți, are semnul ăsta. O punem în așa, da? Merge, face cursa completă. Îl punem la loc. Avem și tamponul brațului pe care trebuie să-l punem la loc. Este un pic uns cu vazelină. Așa. Ăla este un tampon de cauciuc pentru acest braț care aruncă zațul de cafea. Bun, acum vom unge și camera de compresie a grupului infuzor. Vom pune un pic de vazelină și pe braț. Aici va veni arcul. Bun. Mai punem un pic și pe garnituri. Da, și vedem. Acum vom trece la montarea lui. Vedeți, aici avem pistonașul ăsta mic. Trebuie să ne intre pe gaura aceea. Da? Am băgat. Îl verificăm. I-a intrat acolo. Îl ducem sus, pistonul. Punem arcul.
Grupul infuzor este gata. Mai trebuie doar să-i montăm șuruburile. Un pic să-mi șterg mânuțele. Și vedem, grupul infuzor se mișcă foarte, foarte ușor. Este gresat. Deci cel puțin odată la 3 luni trebuie făcută această operațiune.